Roblox. Sunt un nou YouTuber. Eu sunt aproape cel mai bun la Roblox, dar nu am Roblox. Se vede că nu am dat. Prima dată am și eu acolo ceva hack-uri puțin, că mi-am băgat și eu Robux. Vedeți pe skin. Aici nu mă descurc. Așa și așa, să vedem ce ne luăm și noi. Ne luăm așa, asta, palma, după jump-ul și după aia la început. Să nu ziceți că nu fac obiul, nu-l fac. Da, e foarte dubios, nu știu? Știți voi deja, dar e foarte dubios. Cum să am așa? Dar nu contează. Chiar așa de bun, dar lasă, nu contează. Am primit de la un prieten, coleg de... Am primit așa. Matei, cât faceți noi? Nu mă lasă ăștia. Plecați-mă de aici. Get out. 1. Nu 200. Nu mai contează. Hai. Guys, nu știți ce se întâmplă. Da, apăsă că priesc că nu contează, nu e serverul meu, dar lasă așa. Eu, cel mai bine, eu zic să ne luăm ceva de care să zburăm cu el. Că hack-ul ăsta nu mă descurc cu el așa de bine, dar hai. Uitați, eu mi-am făcut așa, nu ajung. Păcate. Așa, dacă vreți, mă joc și stilul Blair, dar la o... Am uitat. Dați și voi un like la video dacă vă place, un subscribe și un clopoțel, ca să mă ajutați și pe mine să fac 500.000 de abonați. Așa. Am ajuns la final. Mi-au speed acum. Poate vă întrebați, nu pot, peste robotul, nu. O mi-am dus, sunt la Lamborghini. Așa. Deci acolo cu B-ul. Și luăm bani. Poate vă întrebați. Eu am bani. Am zis-o, Harry Pro. Foarte bun la jocul ăsta. Măgăliga, lasă-l pe prietenul meu deșteptule. Sunt nebun. Stau de văzut. Sunt Lamborghini, vreți să mă vedeți dacă unul... Lamborghini! Bomboclat! Dată nu mai sunt rapid, guys. Dar pot să vă zic ceva? Dați acolo, zi-mi. Dacă puteți. Da, unele jocuri, dar... Dați-mi să abonați. Îmi pare rău că v-am mulțumit. Dar fiți și voi cu mine. Acum o să jucăm normal, fără nimic. Dar știți ce o să vreau să-mi iau? Credeți că o să-mi iau asta. Mi-am luat-o, uite-o aici. Aprend, da, vreau. Uite aici, așa. Și să facem 75. Cât fac? 18 plus 1. 18,
Știu. 19. 19. Așa. 5 ori 5, 25. 5. 5, așa. 20. 20, așa. 12, 36. 8 împărțit la 7 este egal cu 56. Acho que eu fui bem. Ai prietenul meu. Ori 12. Nu face 12 ori 12. 12 ori 12. Oho, nu face 12 ori 12. 144. 144, că mi-a zis cineva, da. 144. Ba, nu 49. Bă, ăștia șterg. Ba, nu 255 de mii. 4. Așa. Zice 5, 20. Asta nu e fără pe. 18. Gata, nu mai zic. 5. 20. 36. Aici cât face? 8 ori 7. Gata. Ba de mie. Eu mă descurc. Guys, nu știu, dar eu sunt foarte descurcat. Și câți bani am? Stai că îmi dă un bani. Așa. Câți bani am? Nu descurc. Câți bani am? Ne, nu pot. Așa. Eu se joc cinstit.